place la Skoda Fabia? Deschiderea capotei se face doar apăsând o clapetă. Are clapeta asta și foarte ușor se desface. Această mașină nu a fost niciodată spălată la compartimentul motor. Se vede cât praf este. Dacă mașina este spălată și curățată perfect, ca una nouă la interior, foarte greu îți vei da seama de scurgeri, în cazul în care nu o urci pe un elevator. Avantajul prafului este că orice scurgere de lichid se observă rapid. Se văd petele. Pe când ea, dacă este unsă și curățată, nu se vede niciun patru. În partea aceasta avem bidonașul pentru lichidul de frână, rezervorul pentru spălarea geamurilor și vasul de antigen. De exemplu, această mașină se vede că a avut o intervenție la partea aceasta. Observați cum este șurubul ăsta, celălalt. Ăsta este bun. Ăsta la fel. Și aici stă puțin căscată, puțin. La fel ca și aici. De exemplu, la una nouă sau care nu a fost deloc intervenit, o să stea foarte lipit, o să stea așa. Ce îmi place la Skoda Fabia? La Skoda Fabia 2 îmi plac foarte mult scaunele. Scaunele sunt confortabile, profilate corect. Al doilea lucru ce îmi place este prezența frânei de mână clasic. La puncte pozitive trecem. Torpedou generos, spații de depozitare în partea asta, jos pentru pahare, portbagajul generos, are aici și bucata asta, se trage. Volanul se reglează de la această clapetă, are o clapetă sub volan, doar să trage și să plece. Volanul se reglează pe înălțime și adâncime. La puncte forte trecem și consumul foarte bun. Avem un consum mediu de 5,2 litri cu parcurs și în oraș câțiva kilometri. Dacă mergeți doar în afara orașului, o să scoateți sub 5 litri, lejer. Distanța parcursă 32 de km. Viteza medie la care s-a obținut consumul este de 67 de km. Temperatura exterioară 8 grade. Durata călătoriei 29 de minute. Nu în ultimul rând, ce putem să amintim la partea de puncte pozitive sau puncte forte este confortul scaunelor și confortul mașinii. Este destul de confortabil. Ce nu ne place la Skoda Fabia 2 sunt următoarele lucruri. Priviți indicatoarele. Nu ai indicator de apă, nu ai indicator să-ți arate nivelul la lichid, la ulei sau la altceva. Nu ai absolut niciun indicator, decât indicatorul de combustibil. Vedeți în această parte, indicator de combustibil. Asta e singurul ce îți arată la Skoda Fabia. Acum o să pornim mașina, să vedeți că nu vă arată nici dacă o porniți. Prima critică este calitatea folosită la uși, la fețele de uși. Pe drumuri asfaltate prost, acest segment deseori va zdornăi sau va produce zgomote, zdrângănit. Al doilea lucru care nu îmi place la Skoda Fabia este lipsa buzunarelor. La partea pasagerilor nu ai niciun buzunar. Ai decât buzunarul la spătar. Al treilea lucru ce nu-mi place este prezența manivelii, ca la vechile Daci. Critica numărul 4 este calitatea acestor desfăcătoare de uși. Acestea sunt din plastic. La puncte negative trecem și acest întrerupător care este din plastic și dacă tragi puțin mai tare poți să-ți iese afară.
La puncte critice este și capacul de la rezervor. Nu este cu blocare această ușiță. E doar simplă. Calitatea materialului nu este una grozavă. Vedeți, în această parte a început deja să topească protecția de plastic. Oglinzile la multe Skoda Fabii nu sunt încălzite. Deci trebuie să, pe timp de iarnă, să aveți grijă să le curățați. Comportamentul rutier. Skoda Fabia este o mașină confortabilă, dar nici de cum sportivă. Nu prea iubește virajele. Direcția este mai moale decât în cazul altor modele VAG. Spre exemplu, Skoda Octavia are o direcție mai bună. Aceasta la Fabia este foarte ușor de manevrat în oraș, dar în afara orașului nu ai o precizie foarte bună. În general, la viteze de peste 100 de km/h. La 120 de km poți să mergi cu treapta 5-a și ai doar 2000 de ture. Dacă vrei să-ți cumperi o Skoda Fabia, nu face greșeala să-ți cumperi versiunea de 1.2 TSI sau TDI. Acestea sunt renumite pentru problemele lor de fiabilitate. Este construită pe platforma lui Volkswagen Polo, pe aceeași platformă mai este construită și Seat Ibiza. Alege 1.6 TDI, ai cel mai bun consum. Ai cel mai bun raport între fiabilitate, consum, costuri de întreținere. Datele tehnice ale Skoda Fabia 1.6 TDI sunt următoarele: 1600 cm3, 0-100 12,7 secunde, 90 de cai putere la 4200 de rotații pe minut, 56,3 cai putere pe litru, cuplu motor 230 de Nm între 1500-2500 de rotații pe minut, Common Rail, turbosuflantă, capacitate bias de ulei, 4,3 litri. Un bidon costă aproximativ 200 de lei. Pentru acest motor este norma 5W30. Filtrul particule, masă proprie 1224 de kg, masa autorizată 1679, cărcătură maximă 455 de kg, volumul rezervorului 45 de litri, tipul de virare cu cremaliere, servodirecția electrică. Seturi de anvelope trecute în cartea mașinii: 165 70 R14, 185 60 R14, 195 55 R15. Asta înseamnă că sunt pe dimensiunea de 14 și 15 inch. Un schimb de ulei cu tot cu filtre te costă aproximativ 300 de lei piesele. Uleiul plus filtrele. Prețul pentru un set de ambreiaj, incluzând disc de ambreiaj și placă presiune, pornește de la 993 de lei, marca Valeo. Sunt și mai bune și mai proaste decât acesta. Valeo este undeva la jumătatea drumului. Nici cel mai bun, nici cel mai prost. De obicei, cele mai bune sunt Zax, dar sunt extrem de scumpe. Zax, de exemplu, pleacă de la 1056 de lei pentru motoare fără volante cu masă simplă. De obicei, ceva mai bune decât Valeo sunt Look, iar prețul pornește de la 1500 de lei. Un kit de distribuție pleacă de la suma de 624 de lei, incluzând set pompă de apă plus curea dințată. Și urcă prețul până peste 800 de lei, depinde ce cumpărați. Una dintre cele mai folosite mărci la distribuție este Hepu. Una dintre cele mai scumpe distribuții este marca Contitech de la Continental pentru distribuții. În încheiere vrem să-ți reamintim că cureaua de distribuție se schimbă la fiecare 60.000 de km parcurși. Iar un kit de ambreiaj ar trebui să te țină aproximativ 150-200.000 de km. Îți recomandăm să-mi cumperi piesele cu prețul mediu. Nici cele mai scumpe, dar nici cele mai ieftine. Hepu sunt foarte buni pe partea de pompe de apă, iar Contitech pe partea de curele, marca lui Continental. Restul sunt undeva la jumatea drumului.
nici cei mai buni, nici cei mai slabi. Continental este una dintre cele mai scumpe pentru că oferă și foarte multe informații pentru mecanic. De exemplu, în această parte arată simbolele fiecare ce reprezintă, iar în această parte îți arată exact unde, cum ar trebui să montezi această curea. Vedeți, sunt aici indicii, iar mai jos și explică fiecare ce reprezintă. Oil pumpe, pompa de ulei. Dați traducere în română, ele sunt trecute în germană și vă este de ajutor în cazul în care sunteți mecanici sau pasionați de mecanică. În încheiere, nu în ultimul rând, o să arătăm și prețul la plăcuțele de frână. Prețurile pleacă de la 51 de lei, marca Ridex, Valeo 69,62, prețul la Brembo este de 75,39 de lei, una dintre cele mai căutate marci. Prețurile sunt doar pentru puntea față sau puntea spate exprimate. De exemplu, acestea sunt pentru puntea spate. Cu instrucțiuni montaj, tabla antiscârțit, șuruburi și accesorii, 96 de lei. Iar pentru puntea față sunt mai scumpe. 105 lei cu clemă, piston, cu tablă antiscârțit, fără contact, vertizare surdură. Întotdeauna când o să înlocuiți plăcuțele de frână, le înlocuiți pe perechi. Când se strică după puntea față, le schimbați pe ambele, nu doar unul. Dacă vreți să aveți o frânare uniformă. Asta a fost prezentarea la Skoda Fabia 2. Pe curând!